Scuterele Alfa Romeo Giulia din 2011 la 7000 de euro. Fază scurt extern, fază lungă, halogen, lumini de zi cu LED, semnalizări bec, ceață bec. Stopuri LED, semnalizări bec, marșalier bec, ceață bec. Siglă cu șerpălău. Jante, nu genți pe 18. Trifoi cu 4 foi cu 2 foi. Cheie tip Craiova. Ușă de frigider. Antenă prea mică să fie ieftină și prea mare să fie scumpă. Aici sunt banii dumneavoastră. Ștergător Hxob. Motor 1.4 rup asfaltul, 170 de cai stoc. Am cerut Teraflu și mi-a dat Paraflu. Când se supără nevasta pe tine, ai pericolo, alta tensiune. Degeaba e Alfa Romeo dacă pe ea scrie Fiat. Oglinzi de cabron, mânere de carton. Chile Sentry Ciuciu. Chile Start Canci. Scăunele cu sături roșii și piele. Buzunare atât de mici, nici gândurile nu poți să ți le pui în ele. Oglinzi rabatabile electric, mă rog, una. Jvâc cu Apple CarPlay și Android Auto. Buci calde și pumni în spate. Oglindă tip scoică. Direcția Națională Anticorupție. Schimbător de viteze R135 Sharpe 246. Tron pentru telefon. Interior mai roșu decât rujul amantei. De aici accelerezi, de aici frânezi și nimeni nu știe ce face pedala asta. Frână de mână sculabilă, cotieră sculabilă și magnetică. Băi, ești nebun? Șerpălău pe tetieră. Buzunare spate cât gușa pinguinului. Portbagaj 400 de litri cu un volan în plus. Banchete leșinătoare. Suporturi de pahare tip dischetă. Ușă de schi care e pusă invers. Poți să ventilezi pasagerul din stânga sau din dreapta, niciodată pe amândoi. O scrumieră de nici scrumul nu cape în ea. Dacă tragi de chestia asta, vezi chiloții la scaun. Cu Apple CarPlay și Android Auto. Buci calde și pumni în spate. Oglindă tip scoică. Direcția Națională Anticorupție. Schimbător de viteze R135 Sharpe 246. Tron pentru telefon. Interior mai roșu decât rujul amantei. De aici accelerezi, de aici frânezi și nimeni nu știe ce face pedala asta. Frână de mână sculabilă, cotieră sculabilă și magnetică. Băi, ești nebun? Șerpălău pe tetieră. Buzunare spate cât gușa pinguinului. Portbagaj 400 de litri cu un volan în plus. Banchete leșinătoare. Suporturi de pahare tip dischetă. Ușă de schi care e pusă invers. Poți să ventilezi pasagerul din stânga sau din dreapta, niciodată pe amândoi. O scrumieră de nici scrumul nu cape în ea. Dacă tragi de chestia asta, vezi